Am văzut că foarte mulți mi-au văzut videoclipul în care sunt cu Andra Gogan, 1000 și ceva. A zis ceva de dansuri. Cum știți unii dintre voi, Andra Gogan are niște lecții pe online de dansuri. Da. Și eu sunt la acele dansuri. Și la Destiny, pe data de 29 noiembrie, m-am văzut cu Andra pentru că și-a lansat Înghețata Sirenele, o au cei de la Cranț și au fost pozele originale din Sirenele și puteam să facem poze cu ele. Mi-a plăcut. A fost interesant. Înghețată foarte bună cu aromă de bubblegum, dar nu e cu bubblegum, doar are aroma de bubblegum. Este din ingrediente naturale. Fără coloranți, fără din astea, fără ingrediente naturale, nu prostii din alea. Și am putut să fac poză cu ele, am făcut și TikTok, o să-l găsiți pe cont, TikTok-ul. Sunt cu alte fete din Academie, pe Gabriela, noi. Și dacă tot m-ați susținut cu atâtea vizionari, hai să mă susțineți cu un like, subscribe și un share. Nu ar fi mai bine?